Mobilă pus jos. Stai merea că-ți lag de apă. Opa! E că-l pun jos aici. L-ai pus jos. L-ai pus jos. Ia, Nicu, sărică. Dar eu s-au cărcat cauciucurile de domne, fi. Hai să încercăm, da. Îți spun sincer că știi cum eu, până nu vede. Am era clar că e așa. Și eu m-am gândit la ce ploaie torențial au băgat. Mă dur mâinile, mă. În 3 km. Tare bine, adică nu, binișor. Aici ultimul kilometru. Crâncen. Aterizarea. N-am mai avut ce, ia cum s-a dus fața aia. Da, mă. Erai în picioare? Dar nu prea îmi place pâinea să stau jos. Na. Băgaș are rot pula el. S-a dus în pula. Vine ajutoarele. Mai avem mult? Te pus de alatul? Eu mă ca și la tine optic fața. Și spatele cred că o măși de pula. Eu iese chiar. E unde vrei tu, nu știu. Așa? Asta dai, tata. Dai numai să-i pui cricul. Ia cum o pleca fața. Așa. Exactly. Ai convenit un băiat cu atât greu. Da. Da. Nu, am venit o tântă. Haide, pula mea. Nu, dar n-am ajuns sus, stai. N-am ajuns sus. Deci noi suntem pe urcare, că am venit pe o enduro. Da, încheie, pa. Hei, e pula mea. Iorek, buongiorno, good morning. Așa e când vii la festival la Bobâlna.
pe drumul potrivit. Da, hai că bate mari pe jos. Bate mari pe jos. Hai că lumea a ajuns, ne așteaptă la intrare. S-o și-a prins faza scurtă. Ei, dar și pe drum încoace s-a prins? Da, lungă. Aici, pe lângă gard dreapta, la releu stânga. Am înțeles. Cum a scăpat de noroi? Altul. Asta încă sunt tărite pe fața. Uite, Bobby. Special acolo. E, dar noi stăm cu cortul. Nu-i bai. E, camping unde avem? Tot acolo. Tot acolo, bun. Du-te, Bobby. Băieții puțin întârziați. Am ajuns înaintea lor. Salut! Ieșiți pe poftiță și capăt. Da, noi ne punem lângă cort. Ha? Ne punem, lăsăm motoarele lângă cort. Da, nu e nicio problemă. Cum să arăt? Ca un porc. Să nu mai fug după el, voi. Mă, Bă, puteți ieși apoi unde mă soarne, da? e cu motorul? E, putem, gata, stai. Mare mai încolo, lângă pădure, man. No, hai să mergem. Dar am vrut să-mi iau ceva pe mine, dar te fac pe topule. Dacă vrei privirea să-mi lasă podea, am peste ea. Dacă vrei de tine să simt că-s robit, lasă-mă iubit.
alegeți-vă perechile. Scoateți umblăciile. Că era cu, am înțeles că în festival e voie cu umblăciu, dar fără coasă. Deci, o luăm ușurel. Puneți-vă umblăciile la încărcat. Minuiește 3, 2, 1! Copacii schimbă haina-n zor, apele curg mai lente moi. Pe cerul rece trec cocorii, iar norii dorm mai jos, mai goi. În piept e pace, nu e dor, e liniștea din anotimpurii. Octombrie nu cere nimic, doar să trăiești printre gânduri. Hei, octombrie, rămâi un pic, mai ține lume cum e. Hei, octombrie, rămâi un pic în tine-i liniștea mea. Hei, octombrie, rămâi un pic, mai ține lume cum e. Hei, octombrie, rămâi un pic în tine-i liniștea mea. Copacii schimbă haina-n zor, apele curg mai lente moi. Pe cerul rece trec cocorii, iar norii dorm mai jos, mai goi. În piept e pace, nu e dor, e liniștea din anotimpurii. Octombrie nu cere nimic, doar să trăiești printre gânduri. Apreciem foarte mult pasiunea voastră pentru dansurile clasice. Rămâi un pic în tine-i liniștea mea.